lângă picior. Du-te în față, du-te în față. Păi du-te! Andrei, rămâi mai în spate aici puțin. Driblează, haide! Bun, Andrei mai în spate puțin. Darius mai la dreapta. David, tu ești primul acolo. Mati, stai pe loc. Fă preluare. Încă o dată. Bravo, fără frică, haide. Bravo, Mihai, bravo. Petru, veniți aici, vă rog. Unde vă duceți voi? Vine la el, Mihai. David! Băi, David! Hai, Eric, Nu uiți la meci? Stai în față acolo, sus. Eric, ia și dă pas. Bravo, nu nimic, bravo cu stângul, bravo! Mai jos, Andrei, adică mai în spate. Fă preluare și joacă la margine. Hai, Darius! Poți să joci și cu portarul dacă vrei. Te întorci și joci cu Andrei sau cu portarul. Foarte bine, preluare, nu cu mâna. Și să dăm la colegii mai băieți cu mâna. Hai, Arda Nicolas, acum poți să iei. Bravo, Andrei! Urcă, Darius! Bagă viteză spre poartă! Spre poartă! Înapoi! David! David! Lasă vorba și așează-te în teren, bagă-te în fața careului. David, acolo e suficient, Mati mai în față. Băi, mai în față, acolo. Tu ești David, Mati, acolo în zona ta. Hai, Darius! Andrei, rămâi acolo că ești bine acum. Corner, bate Darius. Andrei, dă-te mai în spate, doi pași. Băi, da, Andrei, vai aici. Joacă cu el. Șut, Andrei, ia pe preluare și șut sau direct cum vrei tu. Haide, curaj. Bravo, foarte bine. Bravo. Coboară, Andrei, să ne arunce mai tare peste tine. Încearcă să dai pe jos. Spre poartă, David. David! Mai fă-ți odată mingea spre poartă. Da, hai de acolo. Mai jos, Darius, mai jos, Andrei. Mai în față, Nico, mai în față. Bravo. De ce te aplică el? De ce te bagi peste el, David? Hai, Mati! Mai în spate, Andrei, că el aruncă pe joacă pasul, Nico. Nico e portarul. Bun, deschide, du-te în spate, Andrei. Acolo-i Mati deja, da? Hai, bagă piciorul, bagă. Intră. Bravo, dincolo vreau să dai pas. Bravo! Mati, nu lași mingea să curgă că-i cere nimic. O oprești, da? Hai, Mihai, ridică-te mai în spate. Hai, Mihai, nu te ascunde. David! Stai nu în față acolo, ultimul. Da. La antrenament stai numai la pomană. Lasă-l, nu mai te băga peste el! David, vină la mine! Bravo, bravo! Nu te uiți la mine, nu mai te uita la mine! Lasă mai eu! Darius, atât Darius, unde te mai duci? Mai în față puțin, Darius. Bravo! Mai în spate, Andrei, puțin. Haide, David!
Are nimic, bravo! David, iar te bagi în fața lui! Vrei tu toate mingile? Păi nu! Până acum ți-ai dat, da! Bravo! Stai pe loc, nu mai te duce peste Mati! Stai în fața porții să-ți dea pas! Poftim! Mai în spate, Andrei, 2 pași! Darius e aglomerat! Darius! Ai 3 roșii în față, joacă în spate cu Andrei! Ia să văd, hai! Bravo, Andrei! Dă-te, David, iar te bagi în fața lui! David! David, dacă vine Andrei cu mingea în față, du-te mă și tu mai în față, nu mai te duce spre minge! Stai pe loc acolo! Ai avut avantaj, bravo, joacă, bate out, portocaliu! Andrei, mai jos, uite acolo să te apas! Haide, Darius! Vezi că nu ești atent? Bravo, Andrei, ai sărit bine peste ea. Trebuie să fii atent mereu. Haide, dă-te mai în spate. David, stai la ultimul acolo. Vino mai aproape, Andrei. Mati, vino mai aproape. Mai. Hai, Mati. David, stai sus la ultimul. Aud, bate, Mati. Andrei, rămâi pe loc. David, du-te la careu. Ia uite-l. Uite-l în spate, Mati. Păi... Nu nimic! Bun, ne pregătim așa. Dar ce cauți tu aici când tu ești în atac? Gol, bravo! Mati de la jumate! Andrei, lasă-l acolo în spate, aveți om în spate, Andrei, Darius! Da, bravo! Da! Bravo, Darius! Corner! Hai în fața porții! Eric! Rămâi jos! Manu! Așa, dacă pasează aici... Hai în fața porții! Da! Haide acum! Bravo, Darius, fără faul! Joacă! Ce mai aruncat? Mati, mai la stânga, uite-te, acolo, dă-i pe jos! David, du-te în față să se dea! Mati! Trebuie să mă duc la minge, stai la margine acolo, joacă cu Andrei. Dă-te, Darius, mai sus! Ia-o spre înainte, Andrei. Așa, bravo! Hai, lasă bată roșu. Mati, vină mai aproape. Așa, mai. Așa, uite, adversari în zonă. Lasă, nu mai ține. Joacă în față. Bravo! Bate portocaliu, pleacă David. Andrei, dă-te. Mai departe cu Mati, pleacă Mati. Mai ușor! Bate roșu, Mati, lasă-i! David, stai la loc! Andrei, mai jos, mai în spate, adică. Lasă mâinile, Mati, lasă mâinile! Haide, urcă, Andrei, urcă! Bagă tu conducere spre poartă! Cu curaj, mai încă o dată! Și... Foarte bine, bravo! Bate tu că ești acolo! Darius, rămâi puțin în locul lui aici, pe centru. Acolo, mai în spate. Andrei! Eric, ia-te om aici! Patrick! Doamne, liber!
Al 12-lea jucător. Ia despre Darius dacă nimerești, Darius. Haide, Darius, du-te la minge. Darius! Cum ai vrut să oprești mingea așa? Așează-te înapoi. Hai să ridicați în picioare aia patru pe care v-am strigat. Aradule, dă pas! Aia patru pe care v-am strigat. Bate roșu, aud! Edi, vino un pic mai din spate, că mai puțin ai la ei poartă! Andrei în spatele lui, rămâi pe loc. Haide, Radule! Hai Darius, pleacă, poate dă David pas. Urcă David spre poartă, nu spre corner. Îți îndepărtezi mingea, hai Mati! Portocaliu, afară toți patru, haide! David, Mati, David! Haide, intrați în teren. Afară toți patru. Schimbări. Haide! Bravo, nimic, bravo. Băi, de aici, din mijlocul teren, de ce te-ai dus? Haide, Mă duc spre David, poartă? respiră puțin. Ba da, bravo. Haide mai în față, Eric, mai în față. Brato, mai în față, Brato, hai peste ei. Mai în față, Filip, acolo. Hai, Brato. Bravo, au de poartă, joacă. Hai, Brato, bravo, hai sus. Brato, haide că de-abia am intrat, să mai jucăm, bravo. Bate out Portocaliu, Brato, mai în față, Filip. Mai în dreapta ta să-ți dea pas, Thomas. Băi, dreapta, mai. Și mai în față puțin. Brato, du-te la careu. Nu stăm pe loc aici. Mamă. Radu, lasă să bată. Thomas, pasează, 1, 2, cu cine vrei. Dincolo, Filip. Haide, mai repede. Mai bagă o fisă. Adam, du-te! Așa. Nu mai opri mingea, dă-i pas, Brato, dă-i pas. Foarte bine, nu-i nimic, bravo. Nu mai opri mingea pe loc, nu te mai opri cu mingea, pleacă cu mingea de pe loc. Eri, nu te mai în spate, că iei gol. Bravo, Thomas! Preluare, Nicolas! Da, singur! Da, Sandra! Mai tare! Filip, nu trebuia să te apere acolo. Dă-i pas acum, Filip! Bravo! Hai, Filip, urcă, Eric! Capul sus, Brato! Hai, Eric, pasează cu Nicolas! Eric, pasează! Nu
Nu vrei să dai pas. Nu vrei. Aut, bate roșu. Eric, nu dai un pas. Plecă din trei. Samuel, ia mingea și bate aut. Dă mingea la roșu acolo. Ai trebuie să la cum se bate el. Aut de la mare, bate voi, da, roșu. Eric! Nu la mine! David! Marius. Da, bravo, joacă pas, Patrick! De ce Uite, nu Filip, acolo? spre poartă! Spre poartă! Ah, gol! A dat gol, bravo, ai înapoi Ce-a acum! dat seama că a dat? La voi în teren! Bravo, la voi în teren! Eric! La voi în teren că a dat gol! La voi în teren! Mingea la jumate! Filip mai în spate! Lăsați gălăgia, lasă mingea! Băi, lasă gălăgia! Cine mai face gălăgia aici? Să mici că nu mai joacă! Eric, ăla e adversarul tău, hai! Hai! Nu la tine în teren! Hai, bate! Dă-i tu! Dă-i tu cu curaj! Bravo! Hai, Bratu! Gol! Ne așezăm la loc! Nu e 18. Mai sunt 2 minute. Haide, dă-i pas! Bravo, Samuel! Bravo, Tomas! Tomas, și tu mai mult curaj! Gol! Domnul, cred că ai 2 goluri și joc. Bun, stop! Haideți, pauză! Pauză, veniți aici. Hai repede! Lasă mingea la centru sau... Jos acolo, jos. Atacanți! Haide. Înapoi cine mai bine sunt? Haideți! Dă-i drumul, joacă. Hai, Tudor. Bate roșu, aut. Rareș! S-a terminat terenul. Lasă mingea ca să bată ei. Stai acolo, Rareș. Rareș! Băi! Vreți să nu mai jucați? Păi stați din gură. Haide, Rareș! Tudor mai în față! Haide, Tudor! Haide, Tudor! Bravo, Nico! Bate Tudor out! Tudor! Doamna Suria, mergeți și nu mai vorbiți cu el! Că-l zăpăcim și eu și dumneavoastră și doar eu le dau indicații. Cu latul! Rareș, du-te mai în față! Bravo, nu nimic! Haide, Nico! Aude poartă, du-te să ia mingea, Andrei! Marius vine la margine! Rareș! Băi, Rareș, trebuie să fii atent! Tu ești atent la ce vorbesc adversari, du-te mai în față! Nicolas, du-te mai aproape de careu să poți să primești! Ești mai în față cu mingea și aruncă-o! Tudor, uite-te la minge!
Nicolas, stai ultimul aici. Da, bate roșu. Tudor, fii atent, Tudor. Haide. Bravo, Marius. Marius, care-i partea ta? Marius, care-i partea ta? Tudor, Tudor. Am te uiți la meci sau ce faci? Nici măcar nu te uiți. Bravo, Nico. Haide, Tudor, aleargă, că te scot dacă stai pe loc. Așa, haide. Bravo, Nico. Rareș, până acum am strigat să stai acolo sus, cum i-a strigat și lui David și lui Brato. Nu mai te băga peste colegii tăi. Așa, Marius, aici e bine, atât, Haide, Rareș. Marius, stai la zona ta. Fă preluare, așa, Marius. Spre înainte încearcă. Joacă, nu-i nimic, joacă. Hai, Marius, fără faul. Hai, Marius. Tot tu, Marius. Haide, Marius. Haide, continuă, că o să o iei. Haide, Nico. Hai, Marius. Bravo, Nico. Tudor, Rareș, uitați-vă la meci, participați. Nu-i nimic, Nicolas. Marius, vino aici, Marius, aici, aruncă pe jos, tare pe jos. Haide, Marius. Marius, nu te mai băga. Rareș, aleargă, du-te, ia-i mingea. Pe tine te trezesc eu când strig, Rareș, fii atent. Rareș, acolo să dea pas Tudor. Acolo, nu mai departe, că n-ajunge până acolo. Tare, Tudor, ia-te elan. Tudor, elan, adică vă dau și alerg 3 pași. Băi, de ce nu participați? Care-i singură? Stai singură. Oh! Marius aici. Tudor, fii atent, măi, Tudor, mă! Nicolas, vino aici la mine. Ratu! Petru, veniți la voi în teren, Iani! Băi, mai în La voi în teren! Bun și așa, foarte bine. Hai, Nicolas. Bate roșu, auzi! Tudor, dacă te mai arunci pe jos din lângă mine, înseamnă că nu poți mai stai în picioare. Stai în picioare! Haide, Marius, ce faci? Bravo! Rareș, du-te și bate! Băi, lăsați-o! Hai, Rareș, tare pas! Tare! Haide! Mai în față, Marius! Tudor, mai în față!
duc să driblezi și cine mai dă. Elene, să alergi? Mișcă-te, Nicola, dă-te unde te-am spus eu jos. Tudor, trebuie să dea mingea, e foarte departe. Haide, Tudor, hai, Rareș, hai, Marius, bagă viteză. Haide, Tomas, nu mai. Corner! Corner! Bate corner, Darius. Marius, vină încoace. Hai, Darius! Ușor, așteaptă. Cine a dat mingea afară? Înapoi, Nicola, înapoi. Mati, Nicola, mai înapoi. Hai, joacă, joacă! Joacă, joacă! Bate, bate Mati, Nicola, treci la locul tău. Hai să mă Păi, Nico! Nico! Hai, Tomas, hai, Tomas! Bagă piciorul, bravo! Nu mai fugi înainte, Tomas, dacă ai adversar în spate. Bravo, Andrei! Tomas! Nu vă duc în față, dacă am adversar în spate, da? Să ne mingea la mine. Hai, treci el! Aia e, bravo! Ușor, David, că noi batem! Bate Mati, pleacă David! Mati, trebuie să pui mingea pe linie, Mati, da? Coboară, Mati, prinde-l pe băiatul ăla! Joacă-te de aproape, s-a ferit! Bravo, David! Ușor! Bravo! Mati bate! Acolo, Tomas, foarte bine, aștept să-ți dea pas! David, du-te mai în față! Darius, ești foarte departe, nu poți să-ți dea pas, Mati! Du-te mai în centru, du-te mai în centru! Băi, în centru, nu în spatele lui David, în centru, un golul ăla liber acolo! Joacă pas! Atacă mingea Darius! Haide, împinge și tu, bravo, nu-i nimic! Haide, Darius, pe partea asta altă! Bravo, Tomas! Foarte bine, Tomas, stai în spate acum, iar, în spate acum, lasă-le mingea! În spate, în spate, în spate, ia uite-l, Darius, ia uite-l! David, tu-l știi și pe ăsta! Tu te duci acolo, vino aici, Darius! Haide, Darius! Haide, Darius! Hai, David! Tomas, iar nu așteaptă, nu mai lăsa oamenii în spate! Tomas! Așteaptă, așteaptă! Ia uite și pe Mati! Ia! În față, Mati! Dă-i în față! În față, Mati! În față e încolo, tu ai vrut să dai încoace! Haide, pune mingea pe mijloc acolo! Tomas, mai în spate, doi pași! Băi! Tomas! Centru! Joacă cu Tomas, haide! Du-te mai în față, David! Urcă, Tomas! Urcă din prelare dacă nu te atacă nimeni! Bravo! Darius, David! David, unde trebuie să te duci? În fața lui Darius? Păi tu te mai în fața acolo! Băi, lăsăm vorba! Nu mai tare timp ca să vă acopăr pe voi! Cine mai vă vede? Clar?
Gol! Băi, iată la ce ai dat foarte foarte. E bine că ai dat gol, dar iată la ce nu te mai băga în fața colegilor tăi. Du-te în centru. Darius, stai să înceapă mingea de la centru. Haide, Darius. David! Nu mai da mai cu ciocul în minge cu degetul! Păi da! Nu mai cu degetul în minge dai! Hai, Tomas, și tu! Bravo! Mati! Treci ultimul aici! Tomas, du-te mijlocaș pe partea aia. Acolo, așa, mai în față. Lasă-l să înceapă, lasă-l să pună mingea. Darius, treci la tine în teren ca să facă să înceapă mingea. Acum putem să-i atacăm după ce a dat pas. Nu-i nimic, bravo. David, dacă te mai uiți la tribună, vii lângă mine aici. Ce te uiți după tati și după mami? Ce vrei, să-ți că dacă ai dat prost sau dacă ai dat bine? Păi atunci, vezi pe treaba ta acolo pe care ai de făcut în teren. Bravo, Darius! Bravo! Dă-le mingea să bată out. Unu, nu, doi, accelerează! Ia ți-ai lungit-o mult, dă cu stângul! Bravo! Bravo cu stângul! Pas, David, pas! Bravo! David, ai vrut să tragi mingea cu talpa acolo? Dă-i pas! Lasă-l să pună mingea la centru! David, vină încoace! Martin, vină încoace! Mai aproape de un adversar. Darius, tu rămâi cu ăsta care bate aici. Filip, mai încoace! Centru, uite, ai o adversar aici! Hai, Tomas, driblează! Haide, Tomas! Bravo, nimic! Tomas! Bravo! Așa, Filip, așa! E bine acolo, Filip! Tomas, mai la stânga, mai în față! Haide, Andrei! Bravo! Darius, nu faci. Da, Andrei, dă-te mai în spate, Filip, păstrează-ți poziția, așa, atât. Și acum raporta la minge, mai în spate sau mai în față, dă-te mai în față. Și acum stai pe loc. Joacă! Pune mingea jos! Ia înapoi, Brato! Filip! Auzi, bate verdele! Brato, a ieșit mingea afară!
Filip, e mingea la Brato. Tu dacă stai acolo, el cu cine dă pas? Nu trebuie să fii aici? Păi fii atent, acum e mingea la ei. Brato, aici pe zona ta stai. Zona ta, Andrei, mai în față zona ta. Tomas, nu în fața lui Andrei. În spate aici, Tomas. Aici pe centru, așa. Joacă! Ai mingea! Hai, Filip, de ce n-ai tras? Ați plecat toți în față și nu mai ai niciunul în spate. Filip, ai dat la poartă, după aia Victa iar aici. Hai, uită-te la meci. Atât. Băi, Eric, fiți atenți. Andrei, decât să dau așa, Andrei, opresc și tu cu celălalt picior. Haide, mișcați-vă, du-te spre careu, așa. Hai, Filip, mai în careu puțin. Andrei, mai spre poartă, să-i lași loc lui Filip. Bate verdele. Filip, ești prea în față, Tomas, ești prea în spate. Filip! Așa, aici. Hai, Filip, haide! Hai, Tomas, nu continuă! Cu latul, Tomas! Bravo! Tomas! Nu trebuie să dau tare, Tomas! Pauză. Nu trebuie să dau tare, trebuie să dau cu latul. Pe lângă portar, ai dat un portar. Veniți aici că e pauză, iar. Portar! Haide, joacă, că i-a dat drumul, joacă! Darius, atacant, Darius! Bravo! Darius, tu ești primul care atacă, da? Înaintea lui Tomas. Tomas, stai aici în așteptare și la ăla în spatele nord, Darius atacă primul, da? Deocamdată aștept, ai adversarul ăsta și e de greu. Acum Tomas, tu, hai. Haide, stai la margine, Andrei! Hai, cu curaj, am zis, Nico! Băi, lăsați vorba! Tu, joacă! Bravo, David, încoace la Tomas! Nu mai merge acum, te l-a ocupat, ești mai în față. Foarte bine, nu-i nimic, bravo. Haide, cu piciorul, bravo. Vezi că mai ai un minge în poartă. Hai, Andrei, hai, curaj, ușor, joacă. Bate portocaliu, out. Darius, Tomas, mai în față acolo să-ți bată pasul. Tomas, ajunge și mai bată. Darius, du-te, trece, du-te mare, tare la Darius. Hai, bravo, nimic. Băi, Tudor, oprește-te. Ce-ți uri așa, ce-ți? Și mai tare ca mine. Uite-l pe Nico, sau pe David, bravo, Nico, vine la mine, Nico, că acolo e Andrei. Joacă pas, dar nu la ei. Hai, Andrei, ieși în el. Bravo, Darius. Ușor, ei bat, verdele. Așa, Tomas. Nico, mai în spate. Hai, Vlad, mișcare! Mai, ai om acolo. Hai, Vlad, uite, Vlad! Bate portocaliu, pleacă Darius, demarcă-te. Darius, du-te, uite să te vadă, că nu te vede, stai numai în spatele lui Verde, du-te la margine, ți-am spus. Nu mai stai în spatele, că nu te vede. Vrei să fii stânga sau dreapta. Haide, Darius, haide. Tomas, zona ta, Tomas. Așa. Ușor, bravo. Veni cu preluare invers.
Bate Tomas! Darius! Trebuie să, dacă ai un... Rareș! Taci! Dacă ai un adversar în față, trebuie să duci în stânga sau în dreapta lui. Haide, du-te în față, uite acolo, du-te, dă-i lui Darius. Băi, uite mă, spațiu liber acolo, golul ăla de teren, dă-i-o! Haide, foarte bine! Bravo, Tomas! Hai, curaj, Darius! Mai departe. Aici, Nico, ai om în spate. Tomas, bravo, Tomas! Nico, înapoi! Te-a acolo, ține-mă verde! Hai că se întorc! Bate Tomas, acolo Andrei, Darius, ține golul ăla, du-te, ține mingea pe un spațiu liber, dă-i lui Darius, uite pe Darius. Haide, preluare! Bravo! Bravo! Oh! Foarte bine, nu-i nimic. Așa, Tomas, foarte bine, Tomas. Uite, repet, Tomas. Haide, Nico. Bratule, dă-i cu Ia-o la stângul! margine. Bratul! Alex! Mingea la centru. Dă-i cu stângul, nu te duce, dai cu dreptul așa! Dă-i cu stângul cum poți! Mingea la centru. Hai, Ionis, la voi în teren! Ce face? Că mănâncă, ce are? Ce? Joacă pas, joacă. Bravo. Mișcă-te să te vadă, Darius. Bravo. Relatul, Ionis! Dar ce cauți în Care teren, la? brată? Ce cauți în teren? Am zis, băi, pleacă de pe linie, am spus de nu știu câte ori. Domnul, vezi că mă enervez? Bă, da. Portar? Cea mare portar ca tine? Bate tu, joacă pas la margine. Înainte, Andrei, nu te mai întoarce cu pas, așa! Urcă! Oh, nu-i nimic, bravo! Lasă mingea. Nico, îți dau gol ăștia în verde. Mai joacă așa o fază, du-te că bate aut. Ajută-l să poată să dea pas. Dincolo, tocmai dincolo. Tomas, ia uite-te la Andrei. Ești mai în față. Bravo. Tomas, Andrei pe partea ăla să joacă la Andrei, joacă repede. Joacă ca portarul aici. Băi. Hai, Vlad, dă-i, să dublezi! Vei! Ce faci? Demarcă-te, Darius! Joacă pas, Andrei! Sau șut, dacă poți să dai la poartă, dacă nu dai pas. Bravo! Când dai la poartă, Darius? Bravo! Numai atacanți! Băi, repede că dă gol, așa că te spatele mingei. Cine are gogul? Cine n-are mâna? Tare. Urmărește, Ionis! Bate cum vrei. Bravo, tată,
Voi pe cine ține Vlad, o țin pe Ianis pe tine. Hai, Petru, de ce trebuie să nu mai mănânci atâta? Fă preluare! Urcă sau dai pas! Darius, tu de ce nu-i dai pasul, Tomas, mai departe? Haide! Tomas, dreapta ta! Acolo, Tomas! Dă-i-o bine! Hai, Tomas, te-ai oprit! Te-a dictat portarul! Bravo, uite Petru, Dincu! Uite, brat! Hai, Tomas! Darius! Joacă dincolo, bravo! Când dai pas? Vino la mine, Darius! Când dai pas? Andrei, Andrei, rămâi ultimul, Dau dau colegului meu care mi-a lăsat. Dă mingea la centru, că a fost gol! David! Ganda, 2 minute și Da, schimbăm. da! Haide, joacă pas! Atacă mingea! Bravo! Foarte bine, Andrei! Bravo, David! Portocaliu bate! Hai să dau un armă galben acolo. A dat portarul viitorul tău! Joacă spre înainte, Darius cere mingea aici! Nu-mi face! Se bate pe jos, da? Mai bate o dată! Haide, dă-te la o parte! Măi, taci, taci! Darius, în spatele lui nu o să poată să te apasă, așa. Hai, Andrei, să te vadă. Bravo! Bravo! Și mai sta cu mingea pe loc, bravo! Nu-i nimic, nu-i nimic, bravo, bravo! Nu-i mingea la centru! Pune mingea la centru! Tomas, nu trebuie să duci tu pe ea până acolo, eu dai lui! Haide, joacă! Pas! Bravo! Și mai departe! Bravo! Foarte bine! Șut, Eric! Șut! Bravo, Eric! Bravo, Eric! Bravo, Eric! Haide, haide, haide! Bravo! Haide, haide! Mizează portarul sau dai pe lângă el! Bravo, Minimic! Bravo, bravo! Tomas, nu bați, mai poți? Haideți toți afară! Bate out. Portocaliu, bate, da? Darius preluare, urcă mai în față, Tomas. Urcă și dacă te atacă, dai pas. Dai pas! Hai, Tomas! Head! Lasă mingea pe loc, nu-i nimic! Bravo! Bravo! Da? Tomas, vină-mi face! Vină-mi face, David! Darius! Da, vine apărare. Dacă da, uite-l pe Sam. Hai, Mihai. Da? Bravo, copii. Da, bravo. Mati, Mati, fă schimb cu Eric. Trimite-l pe partea asta la altă, pe Eric. Eric, pe partea asta la altă aici. E mai mic adversarul. Haide, joacă, joacă. Lasă-l, lasă-l, Brato, că-i cu fața. Brato! Uite ce te bagi în fața lui. Eric, mai în față, că n-ai niciun adversar aici. Mai în față.
Ai grijă, ai grijă. Mișcă-te, Andrei, da! Oh. Haide, hai, Eric! Încă o dată! Băi, Andrei, mai la dreapta și mai aproape de el, că ești prea departe. Hai, Eric, haide! Bravo! Dincolo când joci. Mișcă-te, domnul Mati! Trebuie să fii să-ți dea pas! Cum face Eric, că tot la tine vine. Bravo! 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 Bravo, verdele bate! Bravo, Eric! Mati, e mingea la Andrei, că ești să-ți dea pas. Mai aproape de el, Mati. Așa. Domnul Festa în spatele lui. Hai, Patrick, batem și noi anul ăsta! Foarte bine, Andrei! Pas! Așa, bravo! Și mai departe! Nu-i nimic, nu-i nimic! Andrei, nu faci, bravo! Vei, unde te duci? Aici, mai în față! Eric, mai în față la ăla care a bătut. Du-te! Hai, David, fii atent, dacă trece de Eric, tu ești. Doar dacă trece de Eric. Hai, David! Bravo! Hai, Mati! Mai cu curaj, Mati! Hai, Eric! Hai, Eric! Hai, bratu! Hai, Eric! Bag a doua! Din doi, niciunul! Corner! Ce mi-ai zis la începutul meciului? Haide, domnul, că facem pase! Păi tot ești ăla de Carmina! Fă pase! Băi! Filip, te mănâncă pielea? Mai în față, mai în față. Bravo, Mati! Băi! Hai, băi, să-mi dai gol, dar trebuie să-ți păstrezi zona. Du-te mai în față, mai. Acolo, atât, poate să Mati pas. Brato, du-te în careu! Mati, uite-l pe David! Băi, ce aveți, mă, să mă dați mai fac din apă? Ce faceți cu bidoanele astea atâta? Hai, Eric, haide, David, prinde-l, joacă ce vezi cu portarul. Cu piciorul, Marius, cu piciorul! Ăla nu-i picior. Hai, joacă! Mai repede, Eric, joacă cu mâna acum. Nu ești atent deloc, nu ești atent. Atacă mingea Marius, dă-l tare cu piciorul la margine. La margine, la mijloc. E și el. Marius, marginea e aici sau e acolo? Tu ai dat direct la verde? Ia atent, dă mingea la centru. Haide, joacă! Ești prea departe, David, urcă cu mingea. Nu te stai la margine, Eric, la margine, Mati. Mai în față, Eric. Băi, cine te-a atacat de dai pas? David, cine te-a atacat de dai pas? Eric e liber aici. Du-te în centru acum, hai. Bravo, Mati! Pas dincolo, în partea cealaltă! Brato! Lasă-i pe ei, fii atent la ce faci tu! Bravo, Eric! Pas cu Brato, haide! Sos, joacă! Pas înapoi! Haide, David! Ia vezi, pas dincolo la Mati sau urcă cu mingea dacă nu te atacă. Păi, dar nu, iar dau și fug după ea, nu urc cu mingea la fiecare pas, pleacă în față, Brato. Stai aici așa, da? Joacă-te lângă, pe la margine, pe aici. Haide, Mati, haide, în centru un gol aici, unde-i golul? Aici, Mati, unde-i golul ăsta, că nu poate să dea așa tare. Haide, băi, astăzi. Foarte bine, nu nimic. Hai, David. Haide, David, după el.
Da, da. Urcă spre poartă și dai pas cu brațul. Hai, urcă! De ce te oprești? Du-te spre poartă! Spre poarta lor, nu spre poarta noastră. Îi aștept? Așa. Ce pas am, le dai mingea? Brato, nu te băga în fața lui, stai în fața porții să-ți dea pas. Ușor! Lasă mingea. Dură jos și întoarce. Uite, ai tăpat, îți dai pas. Mă, ce bine pare! Dar poate e mai complicat acolo, ia uite-te și dreapta. Joacă! Aud, bate verdele, lasă mingea și așează-te la locul tău. Joacă, joacă Eric, dă-i la poartă Eric. David, de ce te bagi mă peste el? David, unde-i locul tău? David! Stai în mijloc aici. Nu mai te întoarce cu spatele la minge. Unde te duci aici când jocul e acolo? În zona de centru. Așa. Acolo. Eric, tare pasul. Brato, du-te la careu. Lasă. Și... Ba, tu în loc să o pui jos, o ridici mingea. Haide, Filip, vină încoace. David, vină încoace. Mati, rămâi ultimul aici. Ultimul pe mijlocul terenului, da? Te duci și ești pe partea stângă, da? Hai, la gardul celălalt. Haide, haide, du-te acolo în zonă. Du-te la minge acolo. Hai, Eric, hai, Eric, hai, Eric. Hai, Mati, hai, Eric. Dă picioare din teren. Eric, mai bine la sunau de mare să fie corner, da? Dat. Filip, ai adversar acolo. Ia uite, te ajută! Hai, Filip, bravo! Bravo! Hai, bravo! Hai, Samuelitos! Ușor! Bravo! Domn profesor, mai lasă puțin. De la centru, că a fost gol! Lăsa să înceapă de la centru. Filip, treci pe partea stângă. Eric, treci pe dreapta aici. Eric, fugi afară. Aici, pe partea dreaptă de lângă mine, să te văd eu pe față. Haide, du-te acolo. Mati, Mati, unde te duci? Stai aici, ia uite, zona ta. Așa, Tudor mai în față. Mati! Ai adversar acolo. Tudor, dă-i drumul mai în față, acolo te duci. Atât, Mati, stai în centru. Acum poți să vii, Mati, peste Sam, el. ești în teren! Haide, Mati, bravo. Hai, Tudor! Hai, Mati, bagă tare. Nu-ți văd bine piciorul moale. Bravo, Filip. Bravo, la loc acum, Mati, la loc, Filip. Acolo, Filip, până aia țarul tău. Verdele, bate ceau. Bate ceau. Mati, îți dau gol, băiețeia. Tudor, mai mă fii atent la meci, îți dau gol, băiețeia, verde. Tudor, lasă mai eu un pic acolo, careu. Care zicea către înainte. Patrick! Pe noi și ei 6. Mati, pune la margine acolo jos, cere mingea la colțul careului. Haide, atacă mingea, Mati. I-a terminat. Haide! Bravo, Mati! Bravo! Haide, Marius! Așa. Haide, hai, Brato! Lasă mingea, ridică-te de acolo, lasă mingea. Hai cu fața spre poartă! Rămadă! Hai sus! Stai pe zona
Filmați-l că îl felicitați și cu un telefon. Filip, stai mă pe zona ta, acolo, atât e bine. Mati, aici, între Filip și Tudor trebuie să fii. Dă-te mai în dreapta ta, așa, acolo. Adam, vin o zonă centrală și ajută. Mișcă-te de lângă el. Hai, Bogdane, urcă. Mihai, ce faci acolo? Brato, vino încoace, că tu te uiți până în tribună, vino încoace. Ce cauți cu privirea până în tribună? Du-te atacant. Ce cauți cu privirea până în tribună? Să joacă mingea acolo în tribună? Vino pe aici. Să-ți dă mingea până în tribună? Ce vorbe? Ia, te dă mingea până în tribună? Hai, da, bagă fără fric. Te uiți în tribună, nu? Trebuie să fim atenți la mic, ce mai important lucru e să... Vezi dacă nu ești atent? Nu poți să primi mingea. Deci intens. Tudor! Uite, gol! Băi, Tudor! Bogdane! Bogdan, de ce ți-ai zis eu să dai culatul? Vezi de ce? Filip, pleacă, joacă parte, Filip, Filip de la stânga. Hai după minge! Hai și acolo, hai Rareș, lasă să se ducă spre poartă. Hai Filip! Bagă a doua! Bagă Filip, bagă! Nimic, ai dat prea tare, nu fii mai încet. Aude poartă! Filip, pe partea ta, Tudor! Ridică-te! Rareș! Du-te în față, Rareș! Rareș! Hai, nu mai țopăi! Corner, bate corner! Filip, nu te bate corner! Filip! Nu te bate corner de la colț! Ia mingea și pune la colț! Hai, ține la om! Care mingea la careu! Ia Țelan, ia mâinile din șold! La poartă trebuie să dai mingea în careu, Mati, du-te în careu! Tare pe jos, haide! Bravo! Bravo! Mai în spate, Mati! Mati! De ce ai dat tare și n-ai oprit-o? Am zis să nu dăm la nimereală. Hai, nu-i nimic. Tudor! Vino încoace, dă cât a terminat. Haideți voi tu, mergeți pe toate spate. Patrick, să se iubiți a tati. Să fii mult mai atent, da? Bate palma. Patrick! Cu toată lumea. Patrick! Samuel, bate palma. Ce faci, mă, Sam, fugi? Bun, bravo. Patrick, Da, mersi. Dacă nu era altceva. Rămas. Patrick! Bravo. Ia vino la mine! Bravo. Hai aici, haide, dacă ați văzut palma cu ei, haide-te. Ia aici. Hai, toți de acolo. Nu să mișcă, Martin. Hai, o să filmăm și galeria, păi da, bravo. Bravo, galeria. Bravo. Ce față galerie s-a retras?